Salutare, prieteni! Astăzi vă vom arăta două metode destul de simple și sigure pentru a mulți trandafirii și vă arătăm cum îi mulțim noi. Prima metodă de a mulți trandafirii o vom face în ghiveci și a doua metodă o vom face drept în sol, pentru ca fiecare dintre dumneavoastră îi puteți planta unde vreați dumneavoastră. Puteți drept în sol sau în ghiveci. Pentru prima metodă care o vom face noi, putem folosi gunoi de grajd sau pământ de flori cumpărat sau, dacă nu, turbă de pădure, ce vă este mai la îndemână ca să puteți face acești trandafiri la ghiveci. Haideți să ne apucăm să facem prima metodă de a mulți trandafirii în ghiveci și rămâneți în continuare să vedeți cum facem și metoda a doua drept în sol. Așezăm bine gunoiul în ghiveci. Dacă nu aveți ghiveci, puteți folosi un pet de 5 litri, îl tăiați la ce înălțime vreați dumneavoastră, cât gunoi de gras sau pământ cumpărat vreați să puneți în el și îl tăiați de unde vreați dumneavoastră și îl folosiți în loc de ghiveci. După ce puserăm acest gunoi, noi deja avuserăm aleși acești lăstari de trandafir. Dumneavoastră la fel puteți să vă alegeți lăstarii. Cel mai bine să fie drept, să nu fie cu ramuri date din ei, să fie drept, să stea bine și în ghiveci sau cum îi puneți dumneavoastră. Vă alegeți ce culori vreați dumneavoastră, nu contează. Și haideți să vedeți cum îi facem noi și cum îi plantăm. În primul rând le vom tăia frunzele. Aici, în partea în care o să-l punem în ghiveci, vedeți că e tăiat drept. Îi tăiem undeva la un 25 de centimetri și aici îl tăiem în 45. Să ne dăm seama că dacă are aceeași grosime, să ne dăm seama cum îl punem cu partea din afară. Adică să rămâne partea afară, aceasta tăiată la 40 de grade. Vom face și pe al doilea la fel, pentru că dacă punem 2 în ghiveci, suntem mai siguri că se va prinde. Unul din ei, dacă poate cumva vreunul să prinde, dar este o metodă care se prinde 100%, pentru că pe timpul de iarnă îl vom băga în casă și pe timpul când se încălzește îl vom scoate afară să se învețe cu temperatura pentru atunci când o fi să-l plantăm în grădină. Noi pentru metoda aceasta nu folosim masticuri pentru altoit sau alt fel de mastic. Le punem doar, îi dăm prin ceară și rămâne o ceară aici la capul deasupra, pentru că această ceară ține mai mult și nu intră uscătura repede în tulpină, în acest trandafir. Acum vom înfige acești 2 lăstari. Îi înfigem până mai spre fund la aceste ghiveci. Pentru că acest ghiveci o să-l punem într-o farfurie și știți și dumneavoastră că în farfurie mai stă apa și atunci dacă este până mai spre fund
stă 2-3 cm, stă ud continuu, chiar dacă este să-l udăm mai rar. Acum vom tăia un pet. Și îl vom înfige. Bun. Rămâne, din câte se vede, din lăstarul de trandafir până sus la 2,5-6 cm. Putem să-l udăm și pe aici, putem să-l udăm și înăuntru, adică îi dăm dopul jos și îl udăm înăuntru. Acum îl pregătirem, îl vom pune într-un loc acum unde avem lumină și la iarnă o să-l băgăm la căldură și într-un loc tot așa să fie lumină la ei. Și în primăvară, când crește temperatura, undeva să ajungă noaptea la 10 grade, îi vom scoate și îi vom planta în curte sau unde vrem să îi plantăm. Acum haideți să vă arătăm și metoda a doua. A doua metodă în sol, în grădină, unde vrem să-i punem, facem o gropiță și noi în această gropiță vom pune tot gunoi de grajd, pentru că este la noi, avem de unde să punem. În schimb, dumneavoastră puteți să puneți pământul mărunțat care îl scoateți din această gropiță când o faceți. Hai să punem gunoiul. Pentru că gunoiul și ține mai mult apă și va ajuta să prindă mult mai repede. Și cu acest gunoi față de pământ îi udăm și mai rar. Adică pământul trage repede apa, se usucă repede, dar gunoiul ține umezeală. Tot așa îl jucăm bine, îl batem ca lumea. Cam atâta, să plantăm și aici. Îi vom tăia tot la 25 de centimetri, tot în 45 și din ultimul ăstar, cum ar veni de unde fu ultima frunză, lăsăm un 2 cm deasupra. Și la al doilea lăstar vom proceda la fel. Tot așa le dăm cu ceară de lumânare. Nu contează cât îi înfigeți în pământ, și 10 cm sau 15 cm, 20, cât aveți dumneavoastră și cât vrea să îi înfigeți în pământ. Treaba este să îi udăm din când în când, să nu se usuce. Dacă sunt puși mai în afară, trebuie să îi udăm mai des, pentru că vă dați seama, dacă sunt la 7-8 cm sau 10, se usucă mai repede acolo deasupra de ei. Cum vă spusărăm, folosim 2 lăstari pentru să fim siguri că din 2 se prinde 1, adică noi suntem 100% siguri că se prind amândoi, pentru că nu e acum prima dată când facem treaba asta, dar din 2 se prinde 1 sigur. Acum vom lua un pet și îl vom tăia. Și îl vom pune pe acești trandafiri. Prima metodă care vă arătarăm unde îi plantarăm în ghiveci. Ăia care îi punem în ghiveci în primăvară trebuie să replantați.
În schimb, aceștia care îi plantăm în grădină, acum ne alegem locurile unde vrem să punem trandafiri și punem acolo și de acolo nu-i mai mutăm. Să prind aici, adică să prind acolo în locul în care îi puneți dumneavoastră și acolo îi lăsați. Deci trebuie să-i udăm. Și cum vă arătare, mi udăm și pe lângă pet. Și dacă petul e băgat adânc, o parte din el înăuntru rămâne neudat. Și atunci desfacem dopul și udăm și înăuntru. Și după punem dopurile înapoi. Aceste două metode sunt unele dintre cele mai bune metode și mai sigure de să aprinde rădăcini la acești trandafiri făcuți toamna. Cam asta este cu mulțitul la trandafiri toamna. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, un comentariu. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Sănătate!